Da, i-am. Sunt Vasile Chișan din Bama, strada principală, pe drumul Barul Tropicana și îmi doresc să-mi caut o fată de femeie. Chiar dacă fi una văduvă cu un copil, o pătucă de 5-4 ani, o iau, dar să fie corectă. Aia treabă o femeie mult. Am căsuca mea, am televizor, sunt pensionar și am nevoie de o femeie. Să-mi găsesc o femeie. Am 41 de ani și îmi găsesc una așa după mine, sau și mai tânăr, cât am să zic, femeie de treabă. N-am în bai că e săracă, kilos să fie, numai să fie femeie de treabă. Altceva ce să zic, eu îmi doresc o fată decât o fată femeie, sau... Am o gradă, am prunci, acum îți dezbrăcat așa până la bru, că am costit o gradă. Și acum îmi doresc, pruncul vărul meu, corodarul, mă filmează și vreau să-mi găsesc o fată păsată, că în Bama n-am șansa. Nu mă știu nebun, m-am făcut dat în Ungaria, dar nu-mi treabă de Bama muiste, că sunt multe muiste de Bama. N-am nevoie de aia. E pe alte sate. Ce zici, vei? Bine zic? Bine. Nu. Stau aici, ce pot să duc la mine bar magazin Tropicana cu terasă, Ivalea, pot, pane, dispensarul, farmacia, poșta lângă mine, vor 15 stau în centru, singure, și am nevoie de o femeie. Săracă să fie, numai să știe femeie de treabă. Nu trebuie să aibă avere, că, vede, cu torogotul stau bine, numai n-am femeie. Nu se poate, stau bine. Și îmi trebuie una așa care îi place torogotul și să se de treaba pe ea. Și o iau cum vrei, femeie, dacă îi place, nu te sigur, la umăr clas, tir capul, cum vrei. Dacă rezistă, dacă de-aia, îmi dă bună așa, isterică. Și ce să zic? Aia am eu, că nu mă găsesc o femeie și vreau să... Bine, Vere, dar ce poți să-i oferi? Televizor, cablu? Am televizor, am cablu, uite, și acum mai are tarat. Vezi? Și ca telefonul Vere aici, tot am registrat. Pe Nicolae Curță, pe... Dă-mi ce sau ce zici? Am televizorul, am tot, am cablu. Mai am niște pălincă de prun de acum de ani, de acum am trecut pe o prun nici acum. Nu așa e. O tu pălincă cât am așa, când am musafir așa. Și... e greu că nu mă aflu o femeie, nu trebuie o femeie să mă speli, să fac mâncare, să dorm noaptea bulanul meu între bulanul, nici acum mă spune. Nu? Sigur. Câte partide îi oferi pe ăsta? Să mai încet să auzi. Că poate sunt în care le-și interesează, știi? Băi, vezi, dacă sunt de astea care se sterce pe torogot, când s-o dimnit, muncit, de seara de la 8 până în 5 de dimineața la 8, 9, dacă n-am ceva, eu nu-i dau 5 numere, dar 4 îi dau. Păi 4 torogote, cred că e ajunge. Nu? Numai să existe. Și stilul știi mai mult? Stilul e cum vrei să iau, ca la cablu. În noapte începe jaga la 2, până la 6 dimineața. Nu stop pornul, jaga. Și poți să-i arăți și la... Și i-arăt. Nu știu cum îți place stilul ăsta. În picioare, în todungă, capră, umăr cras, cum vrei tu. Dar, Vere, explică cum e umeri craci, că poate nu știi. Nu știi cum număr craci? Poate nu știu fetele, nu, s-a interesat. O pun pe spate, pe aia pe pat, stau eu în genunchi, pe iau un bulan ei, pe unul pe stângul, unul pe dreptul. Și apoi direct cu pina în torogot. Și n-am treabă, mi-a una.
Și în vamă sunt de astea care... Dar nu vreau cu mine, că el zice că e periculos. Dar eu n-am treabă cu el, nu vreau. Înțelegi? Și dacă ar găsi una bere pe alte sate, chiar din la fi județul satul mare, sau de unde a fi, o iau, sărac să fie kilot, o iau, numai să ce de treabă. Mă descurcă, bă. Pretenții, ce pretenții ai de la... Eu n-am pretenții, să n-aibă, n-am bani că n-are bani sau ce. Să aibă numai chilotul și în kilot, pin, atât, păsărica. Restul nu-mi pravă. N-am nevoie de avere. Avere, dar dacă nu aflu,